Ianuarie 2026 pentru frumoșii mei scorpioni. Hai să vedem, dragilor, cum începeți anul, care este energia lunii, cu ce vine ianuarie pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus, bineînțeles, în scorpion. Hai să vedem. Vrem să iasă singură cartea? O vom aștepta să se aleagă cea care vrea să ne spună ce se anunță prin luna ianuarie pentru voi. Nu vrea. Nu vrea. Vă țineți tare, nu vreți să aflați. Wow! Da, pot să spun că sunteți singura zodie la care mă chinui să fac această carte să iasă. Ok, în sfârșit. Creativitate. O să ziceți, uite și acum cât s-a chinuit să scoată cartea și mi-a scos o tâmpenie. Pace și liniște, dragă Scorpion, luna ianuarie este despre a-ți crea în tine și în jurul tău liniște și pace. Aruncă, Doamne iartă-mă ca să nu zic vreo prostie, acest costum de supererou la gunoi. Aruncă-l de la etaj. Tu nu trebuie să salvezi pe nimeni. Nici tu, nici eu, nici nimeni nu poate salva pe nimeni. Doar pe noi ne putem salva. Așadar, aruncă acest costum de supererou și începe să-ți creezi tu propria viață, să-ți o trăiești așa cum consideri tu. Nu te mai uita la ce spun alții, nu te mai uita la ce așteaptă alții de la tine, nu te mai uita la absolut nimic. Avem ego spiritual aici. Dacă ego-ul tău te face să te manipulează, pentru că aici avem această imagine, mie îmi place extrem de tare această imagine. Nu știu dacă o puteți să vedeți expresia feței acelui ego, da? Acelui personaj. Are expresia de eu sunt cel care te stăpânește și fac ce vreau cu tine și eu am nevoie de ceva ca să mă simt bine. Și de ce are nevoie ego-ul? De a face pe generosul, de a face pe acel supererou, de a face pe salvatorul. Ieși de acolo. E un nou an, e o nouă viață pe care trebuie să înveți să-ți o creezi. Fii cât mai creativ posibil, cât mai colorat, pentru că scorpionii au această, mie îmi place să spun ADN, da? Fiecare zodie în parte vine cu o energie, cu un ADN-ul. Ai ADN-ul de alb și negru în tine și într-un fel sau altul ți se cere ca începând cu 2026 să începi să pui culoare în viața ta, dragă Scorpion. Ok? Nu-i mai da ego-ului tău ceea ce are nevoie. Cam asta este imaginea. Fii tu, insist, fii tu propriul, fii salvatorul tău. Buf! Da, ca întotdeauna aici, la Scorpioni, se intensifică atmosfera. Uite-l, nebunul, un nou început. Am început să am deja niște senzații corporale foarte, foarte nu stranii, ci intense. Regina de monede și 10 de spade trebuie să moară acea mama răniților din tine. Trebuie omorâtă, da? Metaforic vorbind, omoară acel spirit matern. Nu, atenție, pentru că nu este vorba de a fi drastici, nu vreau să mergem în extreme.
Știm că scorpionii au în ADN-ul lor acest alb și negru, dar și alb și negru ce este o extremă. Nu vorbim despre a renunța în totalitate, a fi blând, generos, cum sunteți voi, că sunteți foarte generoși, însă aici este vorba despre când uiți măsura, când nu ai o limită, pentru că un supererou salvează pe toată lumea, da? Nu știu acum e povestea, însă aici e vorba despre asta. Renunță să mai faci atât de mult pentru alții în detrimentul propriei tale bunăstări, da? Aș putea să spun. Este despre un nou început, despre a-ți crea tu o nouă viață, hai să spunem împământat din punct de vedere emoțional, ca să nu te mai poată pune la pământ, pentru că suferința de unde vine, dragii mei? Atunci când noi facem bine și ne o luăm, da? Acum depinde cum interpretăm acest făcut de bine, pentru că dacă este un făcut de bine din punct de vedere egoic, ego-ul nostru întotdeauna are nevoie să îi se întoarcă binele care îl face. Așadar, acum trebuie să privim din toate perspectivele, da? Să fim creativi. Dar eu vreau să rămân la această energie, hai să spunem, pozitivă, da? Să-i dau o notă pozitivă a acestei etalări. Nu vreau să cad în niciun soi de extremă. Este despre a alege. Despre a alege cu cine sau cui sau cine merită să a tria, îmi vine să spun. Cine merită să-i fac bine, da? Cui merită să-i fac un bine și cui nu. Va trebui să știi să alegi, să triezi persoanele cu care merită să pornești la acest nou drum. Wow! Foarte tare! 9 de spade, wow! Și rege de bute. La capătul cărților avem 6 de spade. La nivel general, poate că va trebui să triezi o persoană sau, mă rog, va trebui să scapi. Tu cântărește bine, pentru că probabil e o persoană care te stresează foarte tare sau îți dă foarte mari bătăi de cap, tu te consumi foarte mult pentru această persoană. Poate fi, atenție, este un... Aici avem o imagine a unei persoane care poate fi un partener de viață, poate fi un tată, poate fi un șef, poate fi un frate mai mare, poate fi, nu știu, da? Este o figură. Hai să spunem că nu neapărat trebuie să fie un bărbat. Este energie masculină, într-adevăr. Dacă e femeie, este o femeie cu o energie masculină, da? Destul de impulsivă persoana, destul de, hai să spunem, nu că e necoaptă, e destul de egoistă, da? Și tu îți bați capul foarte tare cu persoana asta. Poate fi narcisică, ok? Este imaginea narcisistului. Și aici tu trebuie să cântărești pro și contra. Cât de mult bine îți face ție, pentru că nu se vede, cât de mult bine îți face ție să rămâi în continuare să-ți bați capul cu persoana asta sau lângă persoana asta, voi știți. Pentru că poate fi inclusiv un prieten, da? De, nu știu, de toată viața, vă cunoașteți din copilărie, ce știu eu. Aici e vorba despre, ok, în primul și în primul rând, la nivel general, este despre a-ți crea o nouă atmosferă în jurul tău, pentru că suferința e ca și cum îți cam ajunge, dragă Scorpion. Oricum voi puneți foarte mult la suflet și doare foarte tare, pe Scorpion îl doare foarte tare tot, dar aici e vorba și despre îmi aleg gândurile, îmi aleg, da? Mă aleg pe mine
să învăț să fiu și eu mai detașat, mai egoist, să mă uit mai mult la binele meu și la bunăstarea mea, cum am zis. Este despre asta. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre decizia unei despărțiri. Acum, că scoateți din viața voastră o persoană pentru că nu mai există culoare, e ca și cum totul este, ia uite, depresie, totul este trădare, totul este, da, ca și cum trădare repetitivă îmi vine să spun aici. Și tu stai și ca un erou, ca un super erou, stai și accepti, înghiți nu că înghiți anumite rahaturi, înghiți multe rahaturi, da? Doar pentru că dacă sunteți într-o relație sau într-o relație de lungă durată cu această persoană, vorbim despre mamă, doar pentru că pentru că aveți copii, poate situația e complicată, nu știu, nu. Ideea este că e ca și cum se vede că nu mai poți. Se vede că nu mai poți. Și, probabil, dacă nu se va produce despărțirea în această perioadă, adică în luna ianuarie, să zici gata, stop, am plecat, 6 de spade este o carte a plecării, pentru că am nevoie de liniște, nu mai vreau depresie, vreau pace, da? Vreau altceva în viața mea, vreau puțină viață, vreau puțină culoare. Și poate fi un curaj nebun pentru unele dintre voi, mai ales dacă sunteți femei, să luați decizia, unele să rupeți în totalitate, gata, puneți punct, că va ajunge cuțitul la os, ori acum abia să începeți să cântăriți ce posibilități aveți și probabil vă simțiți într-un fel sau altul. A mie vine să spun, pentru unii dintre voi există un sentiment de preocupare, de îngrijorare sau de vinovăție. Vinovăție în ce sens? Poate rușine mai repede decât vinovăție, să mă duc să cer ajutor. Da, sunt foarte multe zodii care nu știu să ceară ajutor și Scorpionul e una dintre ele. Așadar, poate ar trebui să cântăriți, să nu vă mai fie rușine sau să vă mai bateți capul atât de tare dacă aveți nevoie de ajutor, să mergeți către această persoană să cereți ajutor. Insist, această persoană poate să fie un părinte, poate să fie un frate mai mare, poate să fie un văr, poate să fie un prieten bun și așa mai departe. Nu contează. Această persoană este o persoană care te poate ajuta, însă este o persoană foarte, hai să spunem, nu acidă, dar o persoană, nu știu cum să o numesc, care spune lucrurile pe șleau și e posibil de aia să-ți fie cumva rușine sau să nu știi dacă o să te ajute sau nu. Eu aș spune că da. Pentru că aici au un semn de foc. Berbec, leu sau săgetător. Sau, mă rog, energia, nu neapărat semnul de foc, da, persoana. Energia este de foc și focul este săritor, da? Te ajută. O persoană într-o zodie de foc te ajută, însă este o persoană care poate să-ți spună și poate să te doară ce-ți spune și probabil că de aia încă ești în dubii și nu știi dacă ar fi cea mai bună soluție să recurgi la această persoană. Eu aș spune recurge. Până la urmă ce ai de pierdut? Deja totul e pierdut, cumva. Dacă sunteți singuri, dragii mei, aici e vorba despre... Atenție că unii dintre voi puteți să intrați într-o aventură, nebunul aici, da? Se duce cu capul înainte. Încearcă să vezi anumite dedesubturi, pentru că e posibil să intrați într-o aventură cu o persoană căsătorită care e ca și cum pare că este victima partenerului de viață, însă ar trebui să o cântăriți un pic mai mult, pentru că mie vine să spun că înflorește mult această persoană, exagerează foarte mult și
Nu pare ceea ce este. Pare o persoană extraordinară, însă poate fi așa un drac împielițat, cum s-ar zice, da? Destul de narcisică persoana, destul de egoistă și așa mai departe. Probabil că asta o veți vedea pe parcurs în cazul în care, hai să zicem, intrați până la urmă, nu știu, pe acest teren. Poate fi căsătorită sau nu, nu neapărat, da? Poate să fie singură, însă imaginea este că nu e ceea ce pare. Așa că aveți grijă, dragii mei. Dacă tot vreți, dacă tot căutați liniște și pace și culoare și frumusețe într-un fel sau altul în viața voastră, stați cât mai departe, îmi vine să spun, de persoane, pentru că voi sunteți foarte intuitivi, ascultați intuiția, nu mintea sau ochii, ce văd ochii, ascultați intuiția pentru că ceva nu e, în legătură cu persoana asta ceva nu este tocmai, hai să spunem, așa cum vrea să pară. Nu mai am altceva pentru voi. Foarte, foarte tare. Vă pupăcesc, ne vedem data viitoare. Ceau!